Salutare, oameni buni! Astăzi o să ne jucăm ca de obicei un alt joc. Hai că alt joc am fost și vorbit. Roblox. Ca de obicei, hai să căutăm un joc să-l băgăm. Și aici s-au înmulțit, dar nu știu pisică să fie la vreun om până acum. Maxim o zgrietură ușoară. Pentru că nu le place carnea voastră, place carnea de extraterestru, mai ales carnea mea. Cred că totuși era o idee bună să întrebați înainte. Iulian și Ana a făcut o prostie. Iulian și Ana a făcut o prostie. Vezi? Eu aș vrea să păstrăm pisica. Și eu aș vrea. Nici nu știu ce să facem. E o idee. Acest videoclip 10.000 de like-uri. Păstrăm pisica. Doar 10.000 de like-uri. Dacă vreți să vă spun, va trebui să strângem mai multe date. 25.000 de like-uri. Câte? Dar e imposibil. Ba nu, o păstrăm pe Titi. Dă-ne like ca să o păstrăm. Mai am o idee. Chiar dacă se strâng like-urile... Stați să intru un pic pe contul meu. Idei idiote. Am eu o idee mai bună. Hai să mâncăm pisica înainte să mănânce ea pe bunica. Pitica, asta e cea mai mare prostie pe care puteai să o zici. Ești pedepsit. Glumeam și eu doar. Proastă glumă. Să nu mai faci. Ce idee bună de bine, Să-ți păstreze bine. Adică și bunica o să tragă până toată ziua. Nu e idee bună. Nu cred că vreau asta. Punem și atâta acest videoclip. Funcționează doar pe anumită perioadă de timp. Aici pot să intervin eu. Dacă combinăm puțin mele, atunci poate... Așa. E o decizie foarte greu. M-am sece. Nu o să împăcătesc prietenii mei de pe Marte. Mai bine așa, că oricum ei nu au fotbal ca Hai, să băi. vorbiți. Hai că încep să fac poțiune. Îmi trebuie ceva foarte uman. Eu sunt uman. Pune-mă pe mine. Nu cred că vrei să stai în vede de... Fortnite Cât de zito. uman poți să iei din tata mea? Și să iasă puțin. Fortnite. Lasă. De ce să devină plastic? Ea vrea să facă om. Pro. Musata ta e din plastic. Made in China. Mate China. De ce recunosc că e falsă? I-aș combătă acum un gift card. Da, da, sigur. Ai, domne, că-ți Asta tu pot fost. Atunci o să beau și eu cu tine. Că vreau și eu să am superputeri. Și beau și eu să devenim familie de supereroi. Eu zic să pui niște gaze naturale în porțiunea aia. Ceva mai uman de atât nu poate să existe. Să dau condus. Da, trebuie creat. Da. Ce poți? Ce drăguț, ai pregătit deja. Mersi, mitică. Cât pregătește frica noastră. Mitică, oprește-te, te pedepsesc și mai tare. Scuzați-mă. Bă, eu de fapt am 7 ani. Nici eu. Așa. Hai. Și noi, bunică, o să ne lipsească contactele tale. Ce să face cu Nova de la Patrol? Nimic, rămâne acolo. Nu o să uiți cum o să te conducă. Hai, să bem mai repede, să văd cum te Nu o să fie ok, o să fac asta. Și cât te gândești la toată asta doar ca să ne luăm pisică? Am uitat ce am Trebuie să strângem 25.000 de like-uri. Mamă, tu ești? Ai luat formă de extraterestru? Nu e posibil, trebuia să fie umană. Doamne, dar bunica e pisică. Nu e păzat. E ironic. A devenit cea mai mare frică a ei. Așa. O să rezolve asta? Ar trebui să știi că când trece câte porțiuni. Nu ai zis că e permanent? Nu, că abia după ce luam porțiunea am vrea să mă discutele, dar nu o să mai fac asta. De ce nu? Acum am putea să avem două. Bun. Și atunci. Totul e o situație, dar chiar este o situație serioasă. Dă-te pătra. Unde e chiar la tine? Nu, asta e pisica. Eu trebuie de iubirea mea. Ea este. Ești căsătorit cu o pisică. Oh, nu, pisica a mâncat-o. E timpul să plecăm. Capul de la împotriva pisicii. Nu știu. Nu
lasagna făcută de tine, nici. Nu era nici lasagna, logic. Logic pentru stomacul tău. Deci cum facem atunci? Mai încerci o dată să faci pe mine? Nu înțeleg de ce nu am mers. Am făcut totul cum trebuie. Despacito. Mitica, de unde ai spus acel tip de păr? El domnul sos. Căștile! Căștile! I could do this if I want. Ai primit ceva de 1 martie? Da! Ia să vedem ce ai primit. Uite! Hai pe mine. Să nu cade! Ce e asta? Care fac? Cadou! Păi, cum se cheamă la asta? Nu știu, de la bitul meu!